Salutare! Astăzi vom vorbi despre o scrisoare pierdută de Ion Luca Caragiale. Nu uitați să vă abonați la Magia Literaturii pentru a fi la curent cu ultimele rezumate postate. Acestea fiind zise, să revenim la comedia noastră, o scrisoare pierdută. În această piesă de teatru, personajele sunt Zaharia Trahanache, Zoe, soția acestuia, Tipătescu Ștefan, Farfuridi, Brânzovenescu, Cața Vencu, Ghiță Pristanda și Agamiță Dandanache. Tipătescul era prefect, iar Pristanda polițist. Ștefan Tipătescu, prefectul județului, discută cu Ghiță Pristanda, polițaiul orașului. Acesta îl anunță că Nae Cațavencu, adversarul său politic, deține o scrisoare care îi poate asigura victoria la alegeri. Zoe Trahanache, soția lui Zaharia Trahanache, important personaj politic al partidului aflat la putere, pierde scrisoarea de amor primită de la amantul ei Ștefan Tipătescu. Tipătescu îi ordonă lui Pristanda să afle despre ce scrisoare vorbea Cațavencu. Între timp, Zoe și Zaharia Trahanache sunt șantajați de Cațavencu cu publicarea scrisorii. Tipătescu află de la aceștia despre șantaj, își pierde liniștea și ordonă polițaiului să-l aresteze pe Cațavencu. Originea scrisorii este descoperită. Un cetățean turmentat intră în scenă și le spune că Nae Cațavencu a reușit să îi sustragă scrisoarea, profitând de starea acestuia de ebrietate. Pristanda le comunică celor doi că adversarul său politic le va înapoia scrisoarea doar în schimbul candidaturii la Camera Deputaților. Între timp, ambii candidați politici par a avea ceva de ascuns. Trahanache descoperă că Nae Cațavencu a falsificat o poliță. Farfuridi și Brânzovenescu, membrii însemnați ai partidului aflat la putere, îl acuză pe Ștefan Tipătescu de trădare într-o plângere trimisă la București. Temându-se pentru reputația sa, Zoe se întâlnește cu Nae Cațavencu și îi promite sprijinul în alegeri. Apoi încearcă să-l convingă pe amantul ei, Tipătescu, să facă același lucru. Inițial, prefectul refuză, încercând să-i ofere lui Cațavencu numeroase funcții și o moșie, dar, în final, cedează presiunei Zoei. Între timp, de la centru se anunță candidatura unui nou personaj, Agamemnon Dandanache. Punctul culminant este atins când Farfuridi și Cațavencu își rostesc discursurile electorale, încercând să-i convingă pe alegători de calitățile lor politice. La anunțarea candidaturii lui Dandanache, cele două tabere electorale ajung la conflict, iar Cațavencu pierde în învălmășeală pălăria, în căptușala căreia se afla chiar scrisoarea buclucașă. Zoe este foarte îngrijorată că nu-l găsește pe Cațavencu, căruia să-i înapoieze obiectul șantajului. Între timp, noul candidat, Agamiță Dandanache, sosește în oraș, iar Zoe Știpătescu află de la acesta că și candidatura lui a fost câștigată tot în urma unui șantaj cu o scrisoare compromițătoare. Își face apariția și Cațavencu, dar nu mai are scrisoarea. În scenă intră cetățeanul turmentat și înapoiază Zoei scrisoarea găsită în pălăria lui Cațavencu. La sugestia Zoei, Nae Cațavencu acceptă să conducă festivitățile încinse alegerii lui Dandanache, iar totul se termină într-o atmosferă de sărbătoare. Aceasta este o comedie ce aparține genului dramatic și întrunește atât trăsăturile genului dramatic cât și al speciei. A fost scrisă special pentru a fi reprezentată pe scenă, de aceea este structurată în 4 acte și mai multe scene. Comedia O scrisoare pierdută de Ion Luca Caragiale s-a jucat cu un succes răsunător pe scena Teatrului Național din București pentru prima dată la data de 13 noiembrie 1884 și în prezent se joacă la fel cu un succes fabulos. O scrisoare pierdută are ca temă moravurile politice, ilustrând dorința de parvenire a burgheziei în timpul campaniei electorale pentru alegerea de deputați. Între oamenii politici se nasc tot felul de conflicte. Între reprezentanții opoziției, Cațavencu, și grupul de intelectuali independenți și membrii partidului de guvernământ, Ștefan Tipătescu, Zoe Trahanache, Farfuridi și Brânzovenescu.
Subiectul este simplu. Se desfășoară ascendent și atinge punctul culminant în care cititorul sau spectatorul trăiește o tensiune maximă și încheindu-se cu un desnodământ comic. Sper că v-a amuzat această piesă de teatru și v-am făcut curios să o citiți pe îndelete. Nu uitați să vă abonați pentru a afla mai multe despre lumea magică a literaturii. Pe data viitoare!